Hui, no bine, hai să vedem cum arăta Oradea în 1994. Ați văzut primăria, era roșie cu alb. Ăsta e Palatul Vulturu Negru și Crișu, da, era galben atunci, teatru care era verde, Piața Ferdinand, uitați-vă la clădiri ce vechi erau, clădirea aia care e albă, ne? Blocul ăla ce nu a fost terminat încă, până anii 90 l-au terminat, ăla alb de acolo, de lângă primărie, da, Crișul destul de verde, tramvaie vechi, ne. Mama mia, trafic, biciclete, aici în față la Vulturul Negru, da, aici era o mare parcare, ne, Piața Unirii, bineînțeles nu era pietonal atunci, era trafic, dar bine, 94 nu prea era trafic, Vulturul Negru pasajul, Alexandrii care la fel, plină de mașini, așa,